Un muncitor român a murit în Spania în urma unei explozii puternice la o stație de biodiesel. În urma deflagrației și un spaniol și-a pierdut viața. Lângă rezervorul afectat de explozie mai erau alte trei rezervoare cu țiței, însă, din fericire, acestea nu au fost afectate. Zeci de pompieri au ajuns acolo pentru a îndepărta pericolul. 25 de alți angajați au fost examinați de medici, însă doar unul dintre ei a avut nevoie de îngrijiri. În zona afectată de explozie era și un grup de 250 de copii care erau în excursie, dar autoritățile spaniole au reușit să îi îndepărteze din fața pericolului.